Prelungește până la Bawab, din nou Ropotan, greșește Ropotan și să vedem aici contraatacul Dinamo Vis, Papazoglu, gol! Papazoglu, minutul 28, grecul înscrie din nou împotriva Concordiei Chiajna, așa cum s-a întâmplat și în ultima etapă a sezonului regulat. Are 3 goluri marcate în Liga 1, 2 dintre ele împotriva Concordiei Chiajna. Dinamo deschide scorul. Extrem de pragmatică echipa lui Mircea Rednic, nu a reușit până acum să-și creeze mari șanse de gol, dar iată că atunci când are ocazia Dinamo punctează decisiv. A fost recuperarea ofensivă a lui Nasser Ali, asistul albanezului și finalizarea lui Papazoglu în stil de atacant adevărat. Om de gol Papazoglu, înscrie din nou și Concordia Chiajna va fi nevoită să apară mai des. Papazoglu, gol! Papazoglu! 2-0! Grecul este extrem de eficient și iată cât de bine debutează această repriză secundă pentru Dinamo. În minutul 48, în al treilea minut al reprizei secunde, Papazoglu marchează din nou, reușește dubla. O fază din nou pe cât de simplă, pe atât de eficientă. Dinamo se desprinde pe tabelă. Revedem faza. Papazoglu este mai rapid decât compatriotul său cu Trumpis și Râmnicianu este nevoit să scoată din nou mingea din plasă. 2-0, Papazoglu, omul meciului până acum din partea lui Mircea Rednic, și sunt pe cale să ia banii jucătorii lui Dinamo. Zenche, gol! Zenche, 3-0, minutul 56. Dinamo, cred că mută decisiv în această partidă. Dacă la 2-0 Chiajna își mai făcea cât de cât speranțe că ar putea reveni, acum la 3-0, deși suntem în minutul 56, nu văd cum formația lui Adi Falub ar putea să răstoarne această partidă. Iată-l pe Zenche, îl întoarce ca în curtea școlii pe Gorobsov și apoi scutură plasa pentru a treia oară în această partidă. Simon Zenche, nigerianul Zenche, marchează și el la prima sa reușită în Liga 1. Simon Zenche și Dinamo conduce cu 3-0. Da, și apoi cu începere de la ora 17, meci extrem de important pentru că și Iașiul, în urma rezultatelor slabe din ultima perioadă, gol aici pentru Chiajna. Gol marcat de Petre Ivanovici, abia a intrat pe teren, Ivanovici marchează pentru 3-1 și Chiajna mai speră într-o revenire spectaculoasă. Petre Ivanovici cu execuție superbă, golul de 3-1, cred totuși că nu-i va ajuta foarte mult pe ilfoveni această reușită. Iată aici, mingea ajunge la Ivanovici, acesta prinde un șut de zile mari. 3-1 așadar, nicio șansă pentru Parfait, Mandanda. Să vedem, Chiajna mai are însă nevoie rapid de un gol pentru ca într-adevăr ilfovenii să și cele două minute adiționale pentru această repriză secundă. Un ultim atac al Concordiei, lovitură de cap, bară, gol! Gol spectaculos marcat de Bawab, prea târziu însă Chiajna a marcat cele mai frumoase goluri ale acestei serii. Ce folos însă, Dinamo se impune cu 3-2, a fost ultima fază a acestei partide, golul lui Taher Bawab al
Doilea gol stagional pentru Bauab. El a punctat și în etapa a doua play-out-ului cu Hermannstadt. Chiajna însă se trezește mult prea târziu și bifează a doua înfrângere.